Modernizarea drumurilor din județul Mehedinți continuă. Astăzi, prin implicarea și eforturile depuse de președintele Consiliului Județean Mehedinți, Aladin Georgescu, și ale administrației locale, s-a turnat ultimul strat de asfalt pe drumul județean 563A, între localitatea Vlădaia și Ștircovița. Miros de asfalt proaspăt în localitatea Vlădaia, președintele Consiliului Județean Mehedinț, Aladin Georgescu, împreună cu primarul comunei, Viorel Spuza, au depus toate eforturile ca locuitorii din zonă să beneficieze de cele mai bune condiții de trafic rutier. Este vorba despre drumul județean 563A între localitățile Vlădaia și Ștircovița. Edilul este mulțumit de faptul că această investiție s-a finalizat într-un timp foarte scurt. În primul rând vreau să mulțumesc domnului președinte Aladin Georgescu, președinte Consiliul, care așa cum ne-a promis în campania electorală, nu mie, ci cetățenilor acestei localități care erau izolați de lume, am reușit în totalitate, uitați și dumneavoastră, poduri, podeță, rigole și stratul 2 de asfalt, ați vis și o zi mare. Iată că în 2-3 zile se finalizează această lucrare. Cetățenii sunt foarte, foarte mulțumiți. Era nevoie de acest drum, deoarece ei, vă spun că erau într-o situație foarte, foarte rea, nu aveau drumuri, nu aveau apă, nu aveau canale, nu aveau nimic și iată că în acest mandat s-a rezolvat totul. Canalizare, alimentare cu apă și drumul care era foarte, foarte necesar. Gropile, noroiul și praful vor rămâne doar o amintire pentru locuitorii acestei zone. Investiția a cuprins și realizarea de rigole betonate pe o distanță de peste 3 km, accese la toate proprietățile din Ștircovița, 24 de legături cu drumurile laterale, 25 accese pietonale și 9 podețe transversale. Lucrări ample au fost desfășurate în ultimii ani în județul nostru, întrucât Mehedințul este un șantier în lucru. Președintele Consiliului Județean Mehedinț, Aladin Georgescu, a acordat o atenție sporită investițiilor de modernizare a infrastructurii rutiere, astfel încât mehedințenii să beneficieze de cele mai bune condiții de trai.